Salut, dragi prieteni! Bine ați venit pe canalul FV Blog. În acest videoclip voi desface un mic încărcător banal de Nokia, model AC18E. E un încărcător banal de la telefoanele Nokia, cele de acum câțiva ani. De fapt, Nokia fiind cumpărat de Microsoft. Curiozitatea mea era să văd ce calitate a circuitului există înăuntru. Bineînțeles că bănuiesc că există o schemă, o alimentare în comutație, dar întrebarea mea era calitatea circuitului. Îmi cer scuze dacă mă bâlbâi sau vorbesc diferit. În acest video, partea audio este odată cu înregistrarea părții video, așa că, fiind prima dată, sper să mă descurc. Ok, să începem. Prima dată am luat un cutter. O să fiu cât mai gentil pentru că e destul de periculos. Să iau nu foarte fin ca să nu distrugem biții. Hai să la partea asta. Ok. Oh, perfect. Am reușit. Oare pot? Ok, deci aici îmi trebuie un clește. Un patent, pardon. Asta sau să vedem una dintre ele. Luăm pe ăsta. Există niște SMD-uri în zona respectivă. Să-i silicon. Bun, ia să vedem. Iese. Ah, a ieșit. Nu, să știi că nu arată chiar așa rău. De unde face atingerea? Ah, da, am înțeles. Deci plăcuța fiind așa, apasă pe pinii aceștia. Ok. Pe punte redresoare. Asta știi că nu e chiar așa rău. Mai departe nu o să pot să explic pentru că nu am experiență cu așa ceva. Am încercat să înțeleg sursele în comutație, am înțeles în mare,
cum lucrează. Da, m-a lăsat pe gubaș, că n-le înțelege. Optocuplor. Condensatorul, unul dintre ele, sigur, e de filtraj. Nu știu care dintre ele. Să dăm o fie ambele. Cred că asta este. Ok, cam atât. Aici se oprește acest video. Distanța între primar și secundar este uriașă. Unde se pare că cei de la Nokia, pardon, Microsoft, totuși au făcut un încărcător destul de bun. Mă rog, nu-i cea mai bună calitate, dar nu, din păcate nu o să pot să explic mai multe pentru că nu am experiență și dacă să vă induc în eroare, prefer să mă opresc aici. Aici se oprește acest video. Sper că a fost interesant pentru a vedea cum arată în interior un încărcător de Nokia. Putea să mai arăt o dată ce încărcător este. Da? Este vorba de AC18E, fabricat în India. 5V, 550 de mAh. Încărcătorul este mini USB. Cu mufă mini USB. Deci încărcător banal. Bun, cam aici se oprește acest videoclip. Sper că a fost interesant. Ne vedem la un alt episod. Sperăm mai interesant decât acesta. Toate cele bune!